Deci, hai să duc șmechire cu motoarele ăștia. Mici și slabe. Ui să bag. Cum le puteți face extrem de puternice. Doar cu acest component mic. Uitați-l. Și fără și ce scrie pe el. Un condensator de 250 de volți. Alternativ. Așa și aici. O să vă arăt ce diferență se observă fără condensator și cu condensator, dar acum că l-a lipit, nu știu ce să zic. Hai că să-l dezic și o să-l repun special pentru voi. Așa. Deci o să vă arăt fără care accelerația cu această elice și după. Și să-mi explicați ce diferență vă observați. Și o să postez pe videoclip. Așa. O să încălzească. Am cert. Ok. Și trebuie să dezlipesc condensatorul. Să scot de aici. Așa. Da, motorul nu o să pățesc nimic. Nu o să strice, nu o să se întâmple nimic. Dar dacă faceți și voi asta, o să observați o chestie. Dacă lăsați puțin mai mult timp, o să se încălzească puțin mai tare din cauza condensatorului. Pentru că acesta îi oferă forță și eficiență energetică. Da, nu din cauza eficienței energetice motorul se încălzește, din cauza forței pe care îl dă. Adică ca și cum ar fi... Uitați, să vă spun cel mai ok exemplu. Deci ca și cum ar fi tu tunezi o mașină. Da, mașină. Da, îi pui un turbo, chestie, o minune. Da, și la motoarele ăștia la fel. Îi pui condensator, eu știu ce, mai modifici curentul, schimbi și herții și atunci, da, stai seama, face multă forță și se învârte mai rapid decât pe stoc. Adică, ce m-am ars. Hai să fac piciorul. Da. Dacă îmi las cu așa ceva, aveți grijă mare. Bun. Da, acum o să vă arăt fără elice și cu elice. Cum merge motorul. Motorul merge la 220. Direct. O să de cablu. Ia. Merge în jos. Merge un sunet. Super bine. Și cu puțin vibrație. Da, acum, dacă spun asta, o să ai puțin mai mult, cred că vibrații. Și o să fie mult mai puternic. Așa. Forța că o să... Vezi că vă arăt. Așa. Deci am pus aici și o să pun pe pauză și o să pun aici cu condensator. Să vedeți care sunt diferențe. Da, acum trebuie să îngrijim și la firele ăștia. Să stea așa. Ok, acum dacă îl bag. Da, are forță mare. Dar cu condensator cred că să aibă și mai mare. Ia, dacă o să pun pe pauză. Bun, deci am revenit. Aici am pus condensator. Uitați, fix, țeapă. Așa, și acum o să-l testăm.
Deci, cred că o să fie mici schimbări. Ia. Da, pleacă mult mai repede și cu mai puțin vibrații. Crezi că face mai multe. Ia. Da, foarte frumos pleacă cu. Da, acum hai să vedem și testul cu elicea. Mult mai multă forță. Wow. Se vede diferența. Super mare diferență. Deci, uitați cum accelerează. Mult mai rapid și mult mai fin. Și chiar de foarte multe. Viteza e super mare. Și forța la fel. Wow. Și motorul e de 2,5W. Deci, într-un fel, la transformat de 2,5. Wow. S-o încălzi și câta. Asta nu obișnuit de obicei să se încălzească. Deci, 2,5 cred că am transformat în dublu forțele lui aproape. 5W. Deci, da. Dacă vreți mai multă forță la un motor slab, eu vă recomand să folosiți condensatori de ăștia mici și se găsește de cumpărat. Sunt foarte ieftine. Deci vă recomand foarte mult. Dacă aveți vreo rezistență de aia cu care sunt încălzești de aia veche și nu într-un fel ventilatorul prea slab, eu zic să folosiți de asta, condensator de asta, 250. Da, mă refer nu la de alea cu viteze, la alea nu sunt folosiți. La de alea fără viteze, da, vă recomand. Face și eficiență motorul și are mai multă forță. Un DAX. Acum, rotire de fapt, un DAX. Acum dacă pun... Wow. Deci, accelera super rapid. Foarte rapid față de data trecută. Și numai cât îl bag. Și pam. Accelerat cu pe maxim. Na, acum nu știu ce să zic. Da, despre condensatorii ăștia, dar nu sunt nefolositori. Împotrivă, sunt super folositori, te ajută super mult. Mai ales la motoare de ăștia. Da, și aici am și alt condensator diferite. Am unul de 1 microfarad și altul de 0,33 de microfaraze. Uitați, pe asta să vedem, dar pe ăsta nu. Pe ăsta scria pe site unde l-am cumpărat că avea 1 microfarad. Da, și 310V alternativ, deci și pentru o motoare de 300 îl puteți folosi. Asta e 2 lei, a costat. Și nu am folosit absolut deloc, deci ca și nu. Da. Deci, în concluzie, condensatoarele ăștia sunt super bune pentru motoare. Deci sunt foarte bune, într-un fel. Le dau forță.
îi dau forță odată, eficiență energetică și reduce inerția. Da, 3 lucruri despre care știu despre condensator. Deci eu vă recomand. Da. Numai că e și periculos câteodată. Depinde de motor și câți wați are. Da, și trebuie să și vă uitați la motoare de ăștia 2,5. Trebuie folosite condensatoare până 0,22. Eu zic că așa de microforază. Așa zic eu. Acum, da, nu știu dacă pun ăsta microforant, ce se întâmplă. Da, bine, nu o să fac, că o să se fragmente super urât bobina. Da, îi dă forță, dar bobina se cam duce după. Da. În exces nu-i bun.